ajuns în Zakynthos după 8 ore de condus din Halkidiki până la Kylini. Apoi am luat feribotul, care ne-a costat 40 de euro, și într-o oră și jumătate am ajuns în portul Zakynthos. Destinația a meritat fiecare minut din călătorie. În Zakynthos, insula de poveste din vestul Greciei, ne-am bucurat atât de viața colorată din orașe, cât și de liniștea satelor și mai ales a superbelor plaje ascunse. În acest episod vă prezentăm două dintre cele mai renumite atracții din Grecia, Blue Caves și Shipwreck, pe cât de cunoscute, pe atât de uimitoare. Am văzut pe hartă un golfuleț foarte mic care are o plajă și am zis să încercăm să mergem să vedem ce se întâmplă dacă reușim să ajungem. Pe insulă coasta e foarte înaltă și în general plajele astea foarte ascunse așa sunt de neaccesat decât cu barca, dar pe hartă am văzut că ar exista acest drumuleț foarte abrupt, foarte subțire, fără parapeți, fără nimic. Și încercăm să ajungem, să vedem dacă putem să ajungem la plajă. Este extrem de abrupt drumul ăsta, extrem de strâmt. Suntem la o înălțime foarte, foarte mare. Atracție turistică din Zakynthos este o plajă pe care se poate ajunge doar cu barca. Pe plaja se află un vapor, o epavă. Am spus, se poate ajunge doar cu barca, dar se poate vedea de sus, de unde suntem noi acum. Există o parcare aici. Vreau să spun că locul ăsta chiar există și l-am văzut cu toții în poze de zeci de ori, dar locul ăsta chiar există și este exact, e mult mai frumos decât în poze, adică cel puțin culoarea apei e absolut ireală. Sper să putem să o redăm în imagine, este ireală. Foarte frumos. Suntem în cel mai nordic punct al insulei și așteptăm să vină o barcă să ne ducă la epavă. Turul ăsta include și Blue Caves. Din păcate, astăzi sunt valuri foarte mari la epavă. De obicei, tururile astea merg la Blue Caves, apoi la epavă și la epavă opresc o oră ca să poți să faci plajă. Dar astăzi, din păcate, sunt valuri foarte mari, sunt vărătuci de nisip și nu putem să ne oprim acolo. Sunt mai multe locuri de unde poți să iei bărci, mă rog, cu cineva care o conduce, dar de unde poți închiria locuri pe barcă ca să mergi la Blue Caves și la Shipwreck. Dar unde suntem acum e, repet, cel mai nordic punct din insulă și e și cel mai aproape de ambele locații și costă 10 euro de persoană.
Suntem într-un sătuc și bem o cafea, mâncăm musaca și este un un sătuc, de fapt. Atât de curat, atât de liniștit, e foarte frumos. Există orașele unde e viață de noapte, unde sunt cluburi, unde ai ce să faci noaptea dacă ești interesat de așa ceva. Și la, efectiv, o intersecție distanță, măslini în stânga, măslini în dreapta, absolut superb, de vis. E așa de mare discrepanța. Asta e musacaua pe care am vrut să o filmez de la început, dar n-am putut pentru că am mâncat din ea, fiindcă e foarte, foarte, foarte bună. Cristi mănâncă pâine cu unt și cu roșii. Deci dacă mergeți să mâncați în locuri lipsite de pretenții, s-ar putea să dați de niște minuni culinare. Directbooking.ro, mall-ul de vacanță la un click distanță.